Salutare, purașilor! Astăzi voi face un videoclip în care eu sunt zână în secret. Să începem! Vai, ce bine am dormit și mult! Dar oare cât este ceasul? Unde am pus ceasul? Vai de mine, am întârziat la școală, este ora 9, trebuie să fiu deja acolo, că fac română, vai de mine, am întârziat cu o oră și dacă mai zăbovesc mult, întârzi cu 2 ore. Să descui repede ușa, așa, să o încui și să mănânc repede un măr pe drum, chiar dacă nu pot să-mi conduc bine motorul cu o mână. Bine că m-am dus la cursuri. Acum trebuie să fug neapărat. Sau dacă nu, vai, e vai și amar de mine. O să întârzi rău de tot, Doamna, o să mă pedepsească. Of, cât mai repede. De ce nu oare de ce oare nu este o rută mai scurtă? La naiba. Upsi, n-am vrut să spun asta. Of, acum de-aș... Se spune șoaptă. Acum de-aș putea să mă transform și să zbor ca sână. Dar nu se poate. Sper, lumea a auzit doar nu se poate, nu și cealaltă frază. Dar nu are nimic, eu măcar mi-am spus în gând. Of, și mai trebuie... Știi ce, o iau pe iarbă. Of, haide motorule. Știu că n-am voie să fac asta. E ilegal, doar că am întârziat la ore. Unde naiba o fi parcarea aceea? Of. Au. Firar, am făcut accident. Și am făcut și pană, o să mă întorc pe jos acasă. Așa, în sfârșit. Am ajuns, trebuie să las mărul. Să-mi deschid dulapul. Să-mi iau carte de matematică și să mă duc în clasă. De mate, română, ce-o fi luat? Da, e de română. Dar trebuie să mă duc în clasă. Doamna încă n-a ajuns, pentru că e încă în pauză de masă. Firar, acum s-a făcut ora 11. Trebuie să-mi iau carte de engleză. Hop. Bun, asta e cea galbenă. Sau e cea albastră, în fine. Bun, acum tot ce... A venit profesorul. Bun, sper că toată lumea este în clasă. Tu, zânica, ai întârziat cu 2 ore. Îmi pare rău. Îți pare rău? Du-te chiar acum în cabina directorului. Ok. Nu vine să cred că m-a trimis. Și uite, vin copiii așa târziu și sunt foarte ciudați. Unde oare o fi? Unde este? Unde este? Unde este? Aici. Doamna directoare? Bună, Zunica. Am înțeles că ai întârziat 2 ore de la școală. Da, dar îmi pare rău. M-am trezit foarte târziu. Nu știu ce-i cu mine. N-am dormit bine azi noapte. Păi, de data asta o să te iert, dar data viitoare, dacă se mai întâmplă, nu o să te mai iert. Mulțumesc! Ia o fișă să le arăți la părinți că ai lipsit. Da. Dar sunt lipite, mie că iau mai multe. Mai bine îmi notez în caiet. Bun, gata. Pa, doamnă directoare. Nu vine să cred, deja s-a făcut ora 12 și eu nici n-am învățat nimic. În fine. Of, și am făcut și pană la motor, trebuie să mă duc pe jos. Of. Unde-i să mă uit? Mama mi-a spus să cumpăr ceva de la market. Doar că este fix în partea cealaltă cu piscina. Of. Ce bine, nu m-a prins nicio mașină. Dar trebuie să mă duc.
Op, am sărit peste leagăn. Unde este? Am traversat ilegal pe stradă și tocmai ce a trecut poliția. Ca să nu observe. Dar chiar... Bun, trebuie să iau coșul și să fac cumpărături. Mi-a spus să iau ceva dulce pentru mine. Sărat pentru verișoara mea, că mâine vine în vizită. Mere, ca să am la școală când mă trezesc și să-mi pun la prânz. Ceva pizza ca gustări în caz că dau petreceri, ciocolăți. Sucuri pentru mami și tati. Lapte și parcă ceva apă. Trebuie să închid frigiderele, că le-am uitat deschise. Așa, sper că nu m-a văzut nimeni. Bun, doamnă, poftiți, acesta este tot ce am cumpărat eu. O să treceți pe la casă. Bun, drăguță mică, în sac ai toate produsele. Mulțumesc. Acum trebuie să fug. Fie verde. Sper să ajung cât mai repede acasă. Bun, am ajuns. Trebuie să mă grăbesc. Nu pot cu plasele astea, cu plasa asta să deschid ușa, dar trebuie să încerc să mă chinui. Bun, așa. Și acum să o încui, să nu o las în ușă. Bun. Plasa o pun aici. Scot toate chestiile. Bun, merul bananul l-am pus acolo. Înghețată aici, pizza aici, sucul aici, ciocolată aici. Așa, așa. Bun, totul l-am pus. Plasa o pun aici. Și mă duc. Mă duc în baie. Că ne-am făcut duș astăzi. Ce bine e, ce bine e. Ce tocmai se aude? E alarma mea zânească. Ce este? Ia să vedem. Oh, am primit un mesaj de la că n-am mai vorbit de mult cu ea, cum o chema. Da, de la Maia, șefa zânelor. N-am mai primit de mult un mesaj de la ea. Să vedem ce scrie. Un copil a avut vise urâte azi noapte și vrea ca eu să-i fac visele de astă seară frumoase. Ok, nu e mare lucru. Acum, tot ce trebuie să fac este să mă schimb. Bun, gata, m-am transformat în zâna bună. Acum trebuie să zbor. Trebuie să zbor, dar să nu mă vadă nimeni. Văd că s-au mutat vecinii, pe jumătate toți. Acum trebuie să încerc să nu mă vadă nimeni. Vecina de acolo este încă, dar cea din partea aceea nu. Deja se lasă seara, sunt sigur că copilul a dormit. E ora 5. E deja somnoros, sigur. Nu să-și dea seama. Îi spun că sunt mătușa lui deghizată. Dar trebuie să încerc să fug, să nu mă vadă nimeni. Prin spate pe la magazine. Ce bine că șefa acum este la baie și nu m-a văzut. Pe aici, prin spate, trebuie să o iau. Bună. Bună, am ajuns. Doar că acum trebuie să încerc să deschid ușa. Așa, să intru pe furiș. Din câte am înțeles de la doamna Zână, părinții lui sunt plecați.
la cumpărături acum. Ar trebui să mă strecor. Unde este camera? Să mă uit. Uite eu. Uite-l în pat. O să mă duc la el și o să fac să aibă vise frumoase. E fetiță. Cred că doamna Zână a înțeles greșit. A spus că e băiat. E fată. Și e adresa corect aici. Să fii încurcat și ea. Bună, hai să mă uit dacă a dormit. Se pare că mama și tata au plecat. Doar că mie mi s-a făcut somn, deci aș fi vrut să stau ceva mai mult și să mă rișez, dar trebuie să mă pun să dorm. Mi-am tras papa peste cap și m-am pus să somnolesc. Bun, gata, a dormit. Mă pot duce. Încet. Și-a tras plapuma peste cap, n-o să mă vadă. Scumpă fetiță, de acum va fi ca tu întotdeauna să vise frumoase. Cu ce-ți dorești? Sirene, zâne, tot ce dorești. Numai ca acel vis să fie foarte frumos și bun pentru tine. Mereu să visezi ce-ți dorești. Scumpete, noapte bună. Bun, gata, a dormit și am spus și că va visa. Mă strecor afară din casă. Am primit alertă săniescă. Că am dat celor câteva aute că ei se apropie. Singur până la 10 și asta până la 10 ca să doarmă. Acum ar cam trebui. Nu știu de ce am continuat să vorbesc în șoaptă, acum nu mă mai aude, dar că trebuie să mă bag în spate ca să mă pot transforma înapoi. Bun, gata. Acum o să intru pe aici și voi părea ca o fază normală care a ieșit de la jocuri. Să trec strada, vreau să mă dau puțin în parc. Nu vine să cred că ce oameni ciudați există. Wow, cu tremur, ce se întâmplă? Wow! Aoleu, a trecut, nu s-a întâmplat nimic. Fai de mine, ce înfiorător! Iupi, un pic mai tare, iupi! Iupi! Și un pic mai tare. Mi-e cam frică, ar trebui să încetinesc. Nu pot. Ce bine că... Știți voi ce? Ce bine că sunt sână. Era și nu pot să... și nu mă doare când mă rănesc. Acum... o să mă duc acasă. Ce obosită sunt. Am avut și școală și o alertă zânească. Trebuie să mă duc. Dar nu mai întâi să mă schimb, că părinții mei vor spune că am stat așa toată ziua. Să văd ce haine îmi pot lua. Asta nu. Ce-mi place aia, dar că n-am mai apucat-o. Am lăsat-o. Iepuraș, nu. Eu vor doar roz. Ce măță drăguță, dar nu. Nu. Asta îmi place. Alb roz. Cât de cool este să spună părinții mei că așa m-am dus la școală. Că i-au spus să nu mă mai duc cu hainele cu care dorm. Deși alea erau hainele mele zânești. Nu știu asta. Și acum îmi spun totul în șoaptă, chiar dacă pare că spun cu voce tare. Gata, am plătit hainele. Iar acum trebuie să ajung acasă. Că
cât mai repede. Bun, iepurașilor, ăsta a fost videoclipul de astăzi. Nu uitați să dați like, să vă abonați și să scrieți în comentarii. Pa, pa!